Mulți oameni spun că femeile mai tinere sunt adesea atrase de bărbații mai în vârstă și, sincer, este adevărat. Experiența, maturitatea și stabilitatea îi fac pe bărbații mai în vârstă să iasă în evidență în mod natural. Dar iată adevărata problemă. Majoritatea bărbaților nu au nicio idee cum să folosească acest avantaj în mod corect. Am văzut o mulțime de bărbați de 40, 50 de ani și chiar mai în vârstă, repetând exact aceleași greșeli cu femeile mai tinere, irosind oportunități care ar fi putut merge ușor spre ei. Au un potențial imens, dar ajung mereu în aceeași situație, singuri, frustrați, nesiguri de ce fac greșit. Problema este de fapt simplă. Când adopți abordarea greșită, nu doar pierzi respectul ei, pierzi și șansa de a-ți arăta adevărata valoare. Și asta este regretabil, pentru că bărbații mai în vârstă au puncte forte naturale, înțelepciune, stabilitate emoțională și capacitatea de a oferi o conexiune mai profundă decât pot oferi majoritatea bărbaților mai tineri. Vestea bună? Corectarea acestor greșeli nu necesită transformarea ta în altcineva. Trebuie doar să recunoști unde greșești și să pășești în versiunea ta calmă, cu picioarele pe pământ și încrezătoare care există deja astăzi. Voi analiza cele mai frecvente 7 greșeli pe care le fac bărbații mai în vârstă atunci când interacționează cu femei mai tinere. Evitarea acestora nu va schimba doar modul în care ea te vede, ci va schimba și felul în care te vezi pe tine însuți. Să începem. Greșeala numărul 1. 1. Să o pui pe un piedestal. Imaginează-ți că ești față în față cu o tânără femeie frumoasă, plină de energie și fermecătoare. Care este prima ta reacție? Majoritatea bărbaților devin nervoși. Se gândesc, nu pot strica asta, e peste nivelul meu. Apoi încep să compenseze excesiv, fiind excesiv de politicoși, excesiv de atenți și încercând cu disperare să nu spună lucrurile greșite. Se abțin, spun doar lucruri sigure și se comportă ca și cum ar trebui să pară perfecte în orice moment. Și, în mod ironic, exact asta le face plictisitoare. Femeile nu se îndrăgostesc de bărbații care le venerează. Sunt atrase de bărbații care le privesc față în față cu încredere. Esența problemei este modul în care o vezi. Când o tratezi ca pe un premiu rar pe care nu-l meriți, creezi presiune în fiecare interacțiune. Te gândești prea mult, te îndoiești de tine și radiezi incertitudine, ceea ce este atât neatractiv cât și epuizant. Singura modalitate de a renunța la acest obicei este să normalizezi interacțiunile cu femeile mai tinere. Vorbește cu ele relaxat, fără așteptări mari. Cu cât faci mai mult, cu atât îți vei da seama că sunt doar oameni, cu defecte, nesiguranțe și imperfecțiuni, ca toți ceilalți. Când te lovește asta, nervozitatea dispare și începi să interacționezi dintr-un loc împământat, egal, nu din admirație. Greșeala numărul 2. Frica de vârsta ta. Imaginează-ți că conversația merge bine. Deodată ea întreabă, câți ani ai? Mulți bărbați, în gheață vocea lor se schimbă, corpul li se rigidizează, iar farmecul lor dispare instantaneu. Dar iată adevărul. Problema nu este vârsta ta, este reacția ta. Dacă te porți ca și cum te simți inconfortabil, îi spui că vârsta ta este o slăbiciune. Și dacă o tratezi ca pe o problemă, și ea o va face, cheia este încrederea. Răspunde ușor, chiar jucăuș. Ceva simplu, cum ar fi, sunt prea bătrân pentru tine, de aceea ne vom înțelege perfect, cu un zâmbet tachinator, sau răspunde calm și direct, am 47 de ani. Apoi continuă conversația ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Când te simți confortabil cu cine ești, ea devine confortabilă cu tine. Ține minte, vârsta ta nu este o barieră, este un avantaj, un semn de maturitate și experiență. Greșeala numărul 3. Conducerea cu bani. Mulți bărbați cred că succesul financiar este principala modalitate de a atrage o femeie mai tânără. Încep să se laude cu mașini, locuri de muncă, stil de viață, sau chiar să ofere cadouri și ajutor financiar. Sigur, s-ar putea să-i atragă atenția la început, dar nu genul pe care ți-l dorești. Când conduci cu bani, te poziționezi ca un bancomat ambulant. Banii pot fi atractivi, dar dacă acesta este singurul lucru pe care îl propui, vei atrage doar femeile care vor să te folosească. Lasă-ți succesul să se vadă în mod natural, prin felul în care te comporți, nu prin ceea ce te lauzi. Concentrează-te pe caracterul tău, pe prezența ta, pe valorile tale. Asta creează o conexiune reală. O femeie autentică nu caută un portofel. Ea caută respect, stabilitate
și chimie emoțională. Banii sunt un instrument, nu identitatea ta. Greșeala numărul 4. Să devii mentorul ei. Unii bărbați mai în vârstă încearcă să impresioneze femeile mai tinere, asumându-și rolul de profesor sau consilier. Ei cred, dacă arăt cât de inteligent și înțelept sunt, îmi va vedea valoarea. Dar se întâmplă opusul. Când intri în rolul de mentor, elimini tensiunea romantică. Devii cineva pe care îl respectă, nu cineva pe care și-l dorește. Și când, în cele din urmă, vei arăta interes, va fi surprinsă și se va simți stânjenită. Dacă vrei să fii văzut ca fiind atractiv, menține o atmosferă ușoară, jucăușă și puțin cochetă de la început. Folosește umorul, complimentele subtile și energia pozitivă. Arată-ți înțelepciunea, dar arată-ți și farmecul. Greșeala numărul 5. Încerci prea mult să pari tânăr. Bărbații mai în vârstă fac adesea această greșeală. Se îmbracă ca adolescenții, urmăresc tendințele sau impun un argou care nu li se potrivește. În loc să arate tineresc, ajung să arate nenatural. Femeile mai tinere pot simți când ceva este fals. În loc de admirație, simt stânjeneală. Atractivitatea ta vine din a-ți asuma cu încredere vârsta. Îmbracă-te bine, rămâi elegantă, rămâi îngrijită. Asta e mai mult decât suficient. Nu trebuie să imiți tinerețea. Fii cea mai bună versiune a ta la vârsta ta. Greșeala numărul 6. Vorbește prea mult despre realizări. Mulți bărbați cred că enumerarea realizărilor va impresiona o femeie mai tânără. Dar a împărtăși prea mult succesul tău te face să pari disperată după validare. Femeile nu caută un CV ambulant. Ele vor pe cineva care ascultă, care se implică, care se conectează emoțional. Realizările tale se vor vedea de la sine, fără ca tu să le forțezi în fiecare conversație. Concentrează-te pe o conversație plină de viață și echilibrată. Fii prezentă, acordă atenție și bucură-te cu adevărat de moment. Greșeala numărul 7. Neglijarea aspectului fizic. Unii bărbați cred că personalitatea și experiența sunt suficiente, dar atracția implică și modul în care te prezinți. Nu ai nevoie de un corp perfect, dar a arăta neglijent transmite un mesaj că nu-ți pasă. Menține-te îngrijită, haine curate, tunsoare adecvată, igienă bună, puțină fitness, nu pentru a arăta mai tânără, ci pentru a arăta respect de sine. Și acestea sunt cele 7 greșeli majore pe care bărbații mai în vârstă le fac adesea cu femeile mai tinere. Dacă recunoști oricare dintre aceste tipare în tine, înțelege asta. Problema principală este una. Nu te-ai acceptat pe deplin cine ești. Femeile mai tinere nu caută perfecțiunea. Ele caută autenticitatea, calmul și încrederea reală. Când încetezi să mai încerci să demonstrezi ceva și începi să devii cea mai puternică versiune a ta, totul se schimbă. Aici, credem că atragerea femeii potrivite este doar o mică parte a călătoriei. Ceea ce contează cu adevărat este să devii un bărbat care trăiește cu scop, maturitate și putere interioară. Adevărata transformare începe în momentul în care începi să te apreciezi. Dacă acest mesaj a rezonat cu tine, distribuie-l cu alții care l-ar putea găsi semnificativ. Și nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul de notificări. Sprijinul tău menține această călătorie vie și ne ajută să-ți oferim conținut mai atent, care să te atingă de suflet. Îți mulțumim pentru vizionare, pentru timpul acordat și pentru inima ta deschisă. Fie ca legăturile tale să fie întotdeauna pline de respect, căldură și adevăr.